Mai avem un pic de urcat. Trebuie să mai defrișăm, că se urcă foarte greu. Ai. Ei, lele. Așa în junglă. Am găsit ceva. Am găsit un lac mic cu apă. Problema că nu prea știu pe unde mă aflu. Trebuie să recunosc asta. Un măr dulce. Un măr dulce. Da. Nu știu unde sunt. Că n-am ajuns la fântâniță. N-am ajuns. Că nu putem trece așa ușor. Ai. Ațaca. Zgorghini. Foarte mult zgorghini. Uitați, aici e un lac micuț. S-a dat pe păsările. Da. Aha. Porumbele, foarte multe. Părul calului. Fostul drum vechi. Fostul drum. Și cred că imediat acum ajungem la fântâniță. Și nu mai sunt cărări cum era odată. Că nu prea circulă. Decât, ba da, numai că fântânița lui bunicu, sau nu fi asta, are un lacăt. Nu cred că e asta. Cred că e vorba de alta. Da. Vom încerca să aflăm. Insistăm un pic. Insistăm. Mohor foarte mult. Buriani foarte multe. Și am ajuns în Hârtop. În Hârtop, cred că asta e fântâna lui. Din câte mi-amintesc eu după 30 de ani de zile, pare că asta e să fie fântâna lui bunicu Vasile Toderașcu. Are apă în ea. Scăzută, mică, nu e curățată. O apă foarte bună, din păcate nu știu dacă se poate bea. Așa. Și o să încercăm să înaintăm un pic. Mai sus, în Hârtop. Mai sus. Am ajuns în Hârtop. După cum se poate vedea, porumbele foarte multe. Cam greu de parcurs drumul ăsta. Pentru că lumea n-a bine nevoie să vină să curățe după Revoluție și s-a stricat tot, s-a împădurit totul. N-a avut cine curăța. Am trecut mai sus de Hârtop. Acum o să vă prezint Hârtopul, care era odată foarte curat. Da, era. Am zis bine, era foarte curat. Nu existau. După care se vede, imediat o să vadă pădurea lui bunica. Să tăiem și pe ăștia 2 zgorghini, că nu putem trece. Trebuie. Așa. Da. Porumb de calitate superioară, o asociație de tineri care au tot respectul din partea mea.
pentru ce au făcut. Așa, sus. După cum se vede sus, pădurea lui bunica tot de rașc. Se vede sus, da? Dar nu e curățată. Nici nu știu dacă se poate ajunge. Deci, nu cred că o să insist. O să încerc să merg pe un alt drum, după care să cobor la vale. Pe un alt traseu. Pe aici până exista apă foarte multă. Acum s-a împădurit tot. Deci câteva petece. În rest, foarte greu se poate trece dintr-o parte în alta. Deci o să încerc și eu exact după urmele vitelor, pentru că sunt niște vite care circulă câteva luni în perioada anului. Așa, o să încerc să merg pe cărare. Nu știu unde duce, deși eu trebuie să-mi fac cale să pot să ies. Adică trebuie să împing și să tai. Că nu se poate. Zgorghini, neștire, ăștia înțapă foarte tare, porumbele sălbatice. Cred că dincolo am șansă să trec mai ușor, da? Aici mă încurc un pic. Deci trebuie să încroiesc drum. Altfel nu pot să trec. Vă dați seama cam cât e de greu să treci printre astea. Iarăși măcieș, zgorghin. Deci trebuie retezat când ne încurcă la trecere. Așa. Și am ajuns într-un pâlc. Hai, du-te, sărăcie. Am ajuns într-o altă zonă. Și mai sus. Da. Se poate vedea un pic. Se vede sus pe deal, pe colmi. Pădurișa lui bunica. Așa lui Costel, bineînțeles. Păduri foarte multe. Sus se poate vedea Dădeștiul, dealul la Dădești, sus de tot, Lichitișeniu. Înaintăm că ceasul e destul de târziu și trebuie să ne retragem spre casă. Deci s-a putut vedea, deci pădure, cam cât există copaci foarte mulți, necurățați de 20-30 de ani, unde a fost teren arabil și acum pădure sălbatică. Deci trebuie defrișat, că defrișat. Am noroc că au trecut vitele pe aici și au făcut un pic de drum. Ca altfel, nu știu pe unde puteam să o iau. Există o cărăruie, nu știu unde duce. Dar trebuie să ieșim undeva la liman. Cărăruia asta iese undeva, după care o să coborăm în vale. Da, porumbelii, câtchina. Am văzut și hârtopul, unde a fost a oamenilor și l-au lăsat în vraiște. Nu s-a ocupat nimeni să curăție. Imediat, cred că dăm de o porțiune în o poziție bună de pozat și de filmat, unde se vede în sala deal. Da,
Cred că știu unde sunt. Uitați, sus pădure, pădure sus pe deal, pădure la depărtare, la distanță nu, 2 km, care e pădure normală. Casa lui Moș Vasile Teletin, așa, în sala deal, o lizieră de salcăm foarte mare, pusă de pe templul Ceaușescu. Hai de capul meu. După care coborâm. Se poate vedea casa lui Gheorghe Chitic, Tantelina. Ne retragem spre vale. Ne retragem că nu avem. Pe aici un pic mai bine, mai curat. Am vrut să ajung la o porțiune de să caut niște plante medicinale, dar din păcate n-am dat de ele. Aici odată exista vișinii. Vișinii erau. Când începe deci de sus, începe terenul lui bunica. Pe hatul ăsta, așa zis. Deci de aici se vede hatul, intrăm într-o porțiune de zonă curat. Bravo lui Nea Mihai că a curățat pe aici tot, bravo lui, felicitări. Deci felicitări. Curățenie de nedescris. Bravo. Om la 76 de ani, care poate să facă curățenie, poate să muncească, iar putorile astea de tineret nu fac nimic. Frumos. Au! Au! Mi-a intrat ceva în talpă, ia. Să vedem ce e. Cred că am un schene. Trebuie să ne oprim, că hai să-mi bag piciorul. Ce un schene bun. Mi-a intrat ca lumea. Ia să vedem, mai am unul. Da, da. Da, nu știu dacă iese. Așa-i la țară. Ia să lăsăm un pic telefonul jos. Oho! Scuze. Pentru întrerupere, dar trebuie neapărat că altfel nu pot să mă încalț. Hai, după care vom continua. Vom continua activitatea până în jos.